Domnii care au venit de la București sunt candidații noștri la europarlamentare, domnul Lucian Sârbu și domnul profesor Gheorghiță Zvogaru, care cu permisiunea noastră vă vor da câteva informații. Noi reprezentăm și încercăm să coagulăm în cadrul Partidului Stânga Europeană și în România în cadrul Alternativei Socialiste tot ce se poate găsi progresiv la nivel de ideologie și de politici de stânga în acest moment. Suntem singurul grup europarlamentar care se opune cu îndârjire parteneriatului transatlantic cu America de Nord. Ăsta este un parteneriat care se negociază la ora actuală absolut peste capitele noastre de către niște birocrați bruxelezi și niște birocrați americani și care, dacă va fi adoptat și se dorește să fie adoptat de către marile familii politice, populari și social-democrați, dacă va fi adoptat, pur și simplu va duce la distrugerea Europei sociale, va duce la distrugerea economiei tradiționale europene, tot în chipurile, în beneficiul câtorva corporații transnaționale care vor ajunge să conducă toate treburile, inclusiv la nivel de suprastate. De pildă, prin acest parteneriat transatlantic, se dorește ca aceste transnaționale să aibă dreptul să dea oricând, oricum, în judecată statele naționale, atunci când consideră că statele naționale le încalcă lor drepturile de a face business undeva. Tinerii părinți la ora actuală au dreptul la 2 ani de concediu plătit de către stat, în cazul în care nasc un copilaș. Ei bine, conform acestui tratat, putem să ne luăm adio de la o asemenea prevedere socială europeană, care este generală la nivelul Europei. Ok, într-o țară să stă un an, în alta 2, în alta stă ambii părinți, în alta doar un părinte, etc. Dar sub diverse forme aceasta există. Conform acestui tratat, genul acesta de prevederi vor dispărea, pentru că oricând companiile vor spune, nu, eu vreau să dau pe ala afară. De ce nu pot să dau afară? Pentru că în legislația națională este clauza aia. Nu nimic. Dăm în judecată acel stat național care are acea clauză și o dau afară pe cine vreau. Noi ne opunem cu vehemență acestui tratat, despre care celelalte partide nu vorbesc, pentru că toate partidele afiliate popularilor îl susțin. Noi suntem pro-europeni. O altă acuză care se aduce Partidului Stânga Europeană, evident, adversarii politici ne aduc aceste acuze, că noi am fi eurosceptici. E cea mai mare prostie care se poate spune. Eurosceptici sunt alții, cei care vor desființarea Uniunii Europene. Noi nu vrem nici desființarea Uniunii Europene, nici să părăsim Uniunea Europeană. Noi vrem pur și simplu ca Uniunea Europeană să fie construită așa cum s-a promis oamenilor, pe niște baze sociale, pe niște fundamente care sunt în favoarea oamenilor, nu în favoarea corporațiilor.